Deci la 17 ani tu deja erai băgat cu cei adulți acolo, nu? Eram separat la minori, dar Ok. am fost băgat și cu cei adulți la un moment dat, că eram prea rău și înjunghiam pe toți și eram pe spurcăciune de copil, da? M-a separat de colectiv, am fost primul minor în România care s-a făcut chestia asta și m-a băgat cu Vasile Roată, cu Gulie, da? Oamenii ăștia erau brutele penitenciarelor, practic, da? Dumnezeu să le ierte pe Vasile Roată, că chiar a fost un fel de mentor pentru mine. Da? Învăța să dau cu pumnul și să mă păstrez. Cât de cât psihic. A fost numărul 1 ca om și ca om era foarte rău, ai înțeles? Dar dacă îl cunoșteai de aproape era și bun, ai înțeles? Și era foarte bun, ai înțeles? Avea vreo 13 ani de box și te tăia din orice poziție cu briciul. Erau făcut pentru celule și pentru chestiile astea omul. Ai înțeles? Și de la el practic am învățat mai multe. Erau duduienii, cristoforiștii ăștia, ștochiștii, Marius Aloștoacă, era mai mult și îți dai seama, toți de dragul meu, eram singurul minor separat de colectiv, băgat la periculoși cu Vasile Roată în cameră și cu oamenii ăștia și erau... La un moment dat s-a întrebat ăștia, băi, ce facem cu copilul ăsta, cu Costeluș? Ai înțeles? Că dacă vine o inspecție, ne distruge pe toți, ne dă afară pe toți. L-am băgat la periculoși, mâncați și... Ai înțeles? Dar asta după vreo 6 luni de zile, știi? Când putea, practic, eram un copil să se îmbete Gulie, Roată, etc., că mai... Să făcea țuică și bea câte 3-4 juni. Oamenii ăștia erau brute, aveau criminali în serie, nu?